avertizat cu cartonașul galben numărul 30 de la formația elcoviană, Gabriel Tamaș. Oh!
Alexandru Dandea vede și el cartonașul galben. Thank you.
Thank you.
Avertizat cu cartonașul galben jucătorul cu numărul 9, Senad Iarović. Come on!
Galben pentru Concordia Chiajna, de această dată numărul 28, Dorin Codreanu. Thank you.
Centralul acestei partide, Vlad Baban, pune punct primelor 45 de minute.
Thank you.
Prima modificare de jucător în formația Concordia Chiajna, în minutul 60 iese de pe teren Cierca și intră Ivanovski.
felicitări și la formația Băimăreană. Este de pe teren numărul 19 Ivanovici și numărul 20 Bogdan Rotar și intră cu numărul 11 Chitaș și numărul 17 Alin Băsălie. La modificare în formație Elfoviană au ieșit de pe teren cu numărul 19 Cristea și cu numărul 24 Rusescu și au intrat cu numărul 11 Constantinescu și cu numărul 27 Diop Diae. Două, 10 minute.
Yeah!
Minutul 83, Concordia Chiajna deschide scorul, autorul golului, Mediop Ndiaye.
după modificare în minutul 88 la formația Băi Mariană, intră pe teren cu numărul 10 Mircea Tonca și cu numărul 22 Alexandru Stoian și iese Iustin Neacșu și Alexandru Deambea. Formația vizitatoare intră pe teren Luca Marici și este autorul golului Medio Diae. Partida va fi prelungită cu minim 4 minute.
tamo nema. Finale partita pe stadionul municipal Viorel Manteanu, Concordia Chiajna reușește să învingă Minaur Baia Mare cu 1-0. Golul formației Iucovene marcat de